ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vom vorbi despre narcisicul malign. Este considerat a fi cel mai periculos și cel mai dificil și nu întâmplător, pentru că narcisicul malign este o combinație dintre narcisism, antisocial, sadic și dacă mai adăugăm și agresiune și paranoia, avem un cocktail foarte dificil de gestionat. Practic, nu se gestionează, pentru că este vorba despre această combinație care este periculoasă între narcisism și psihopatie de gradul 1 sau de gradul 2. Narcisismul, după cum știam, este caracterizat de grandiozitate, lipsă de empatie, toată partea aceasta de folosit oameni, de a se simți special, unic, îndreptățit să primească și să nu ofere nimic. Este și violent, și agresiv și crede cu tărie în fantasma lui, în care doar el există, iar ceilalți sunt născuți să se ofere. În celălalt pol, psihopatul despre care am mai vorbit, psihopatia de gradul 1, cu corul schizoid, adică esența bazată pe personalitatea schizoidă, care are o grandiozitate și o fantasmă similară cu narcisicul, doar că la narcisic este bazată pe îndrăgostire și iubire și fuziune, pe când fantasma schizoidului este doar despre el. Evită, se izolează, stă într-un colț calculat și rece, își calculează toate mișcările și toate sunt doar în beneficiul lui, doar pentru plăcerea lui și, cu siguranță, împotriva și în detrimentul celorlalți. Plăcerea lui sadică, plăcerea de a face rău, plăcerea de a deține puterea și controlul prin suferința celorlalți. Și îi place asta foarte mult. Psihopatia de gradul 2 sau antisocialul, care mai este numit și sociopat, care este imprevizibil, infracțional, care face tot timpul lucruri la care nu te aștepți, dar nu sunt de bine, care este foarte agresiv, foarte violent, foarte revendicativ. Nimic nu-i convine. El este victima supremă, iar toți ceilalți au făcut rău și își merită pedeapsa. Este psihopatul care nu are niciun fel de vinovăție, de rușine, de remușcare, nu-i pare rău pentru nimic din ceea ce face și tocmai de aceea se numește egosintonic, nu are capacitate de a face insight, nu are capacitate de a conștientiza ceea ce face, este nesăbuit, nu-și gândește efectele și nici consecințele. Psihopatia de gradul 1, psihopatul plin, își gândește efectele, nu consecințele. Nici narcisicul nu își gândește consecințele. Pentru el există doar momentul prezent și nimic mai mult. Nu-l interesează consecințele. Este foarte șocat și uimit în momentul în care trebuie să plătească ceva ce a făcut. Narcisicul, când trebuie să plătească ceva ce a făcut, se înfurie. Psihopatul, când trebuie să plătească ceva ce a făcut, și mă refer aici la antisocial, intră într-un rol de victimă și se plânge că, deși justiția, legea spune că el a greșit, a încălcat legea și trebuie să fie pedepsit pentru asta, pentru el este doar un joc de putere și este înfuriat de faptul că ceilalți uzează de putere asupra lui. Este victimă pentru că au reușit să-l prindă și nimic mai mult. De aici spunem că nu există vinovăție și nu există remușcare.
Pentru că remușcarea presupune că la un moment dat, cel puțin odată, să înțeleagă că lucrul pe care l-a făcut a fost rău. Ori psihopatul lui nu-i pasă realmente. Este orientat pe scop, scopul sunt banii, partea aceasta de putere, de a dobândi, de a deține. Psihopatul este parazit, el nu-și produce banii lui, este cel mult un fel de freelancer care este la limita legii, deși de cele mai multe ori este în dita infracționalitatea, doar că se ascunde foarte bine, pentru că grandiozitatea îi spune că el este mai deștept decât toți și poate să-i facă pe degete pe toți, nu contează, nu există nicio diferență între oamenii intelectuali, oamenii normali. Pentru el nu există această diferență. Este el în grandiozitatea lui, este special, este impulsiv, este irresponsabil, instabil, este incapabil să-și urmeze scopul pe termen lung. Ca atare, toată fantezia lui este grandioasă, de succes extraordinar, de partea aceasta de recunoaștere socială, faimă, minte. Și este foarte agresiv și foarte violent și după ce este violent va spune că ceilalți l-au împins să fie. Societatea nu îi permite să fie un om bun și el se răzbună pe societate. Și narcisicul și psihopatul nu acceptă regulile, nu le urmează. Narcisicul merge cu încălcarea regulii până la limita maximă și o transformă ca într-un fel de joc în care el întotdeauna trebuie să iasă pe plus, iar psihopatul pur și simplu consideră că regulile sunt pentru toți ceilalți, că toți ceilalți sunt proști și el este deștept și regulile lui nu îi se aplică. Celebra expresie, regulile sunt făcute ca să fie încălcate, ca și cum ăsta este scopul vieții sale, să încalce regulile. Tocmai de aceea și apare furia și victimizarea în momentul în care trebuie să-și plătească consecințele faptelor sale și manifestă un comportament în care este absolut evident că nu înțelege despre ce este vorba. Psihopatia de gradul 1 nu este reactivă la niciun fel de pedeapsă, pentru că nu-i pasă de nimic. Vorbeam cu cineva de curând și întreba de partea aceasta de cred în Dumnezeu sau nu cred în Dumnezeu, cred în lege sau nu cred în lege, cred în mine sau nu cred în mine. Întotdeauna oamenii cred în ceva. Chiar dacă spun nu cred în Dumnezeu, nu poți să afirmi că nu crezi în ceva atâta timp cât nu admiți existența a ceva. Acelui ceva mai precis. Ca atare, narcisicul crede în fantezia lui. Psihopatul crede în scop. Sociopatul crede că îi se cuvine și că merită. Sunt nuanțe foarte subtile între ei, pentru că dacă te uiți la un psihopat, ai putea să te juri că este narcisic. Dacă te uiți la un sociopat, ai putea să juri că este un psihopat. Dar, pe de altă parte, aceste nuanțe fac diferența. Sociopatul este foarte vocal, psihopatul este foarte ascuns, narcisicul este cumva între aceștia doi și este cel care impune o anumită atenție și un anumit respect. Narcisicul nu minte pentru că el chiar crede în această fantezie ireală și spune ceea ce rulează în mintea sa ca valoare de adevăr. Psihopatul minte 100%. Sociopatul se uită în ochii tăi și te minte știind că este o minciună, știind că nici tu nu o să crezi minciuna aceea,
dar se străduie din ce în ce mai mult să te convingă de lucrul acesta. Luați exemplu hoții care sunt prinși furând și nu recunosc nimic, ei spun că n-au fost acolo. Psihopatul sociopat de gradul 2 este cel care te minte în față cu nonșalanță și dacă îl crezi, nici lui nu vine să creadă că l-ai crezut. Dar n-are nicio rușine să facă chestia asta. Și o face cu cea mai mare deschidere, cu cel mai mare tupeu, cum se zice în românește, fără nicio urmă de consecință sau de conștientizare a faptului că într-adevăr greșește. Știe că greșește, dar nu conștientizează amplitudinea, nu conștientizează conceptul în sine de greșeală. Știe că n-are dreptate, dar dacă a scos-o pe gură, se convinge și el de ceea ce a spus și că atare trebuie să te convingi și tu. La sociopat problema este că nu acceptă să nu aibă dreptate. Nu acceptă să nu aibă un nu, să primească un nu. Să nu fie acceptat sau crezut ceea ce spune și devine foarte violent. Pe de altă parte, narcisicul, nici el nu acceptă să-i se spună că a greșit sau să recunoască, Doamne ferește, că a greșit. Însă, dacă el realizează pe undeva că ceea ce a spus nu se potrivește cu ceea ce se întâmplă și a avut o eroare de judecată, se va întoarce la polul opus, va spune că niciodată n-a spus asta și va prelua informația cu validitate de adevăr ca fiind așa. Eu am spus-o, eu am inventat-o. În timp ce psihopatul de gradul 1, psihopatia primară, nu are nicio reacție, pur și simplu nu-i pasă. În momentul în care încerci să-l confrunți cu ceva ce a zis, pur și simplu schimbă povestea, schimbă realitatea. Aceste nuanțe sunt ușor de confundat între ele. Rezultatele, evident, sunt dramatice, pentru că una este când vorbești cu un narcisic al cărui singur scop este să se îndrăgostească și să fuzioneze, alta este când vorbești cu un psihopat al cărui scop este să te lase fără toți banii și să zică că tot ce ai tu este al lui și să fie recunoscut social pentru asta. Tocmai de aceea, cum spuneam la început, combinația dintre aceștia doi este extrem de periculoasă. Narcisicul malign este răutăcios, ostil, răuvoitor. Nu este răutăciosul acela alintat, ci este un răutăcios dușmănos. Se simte ura, este crud, este sadic, își dorește să facă rău, face rău și are satisfacție pe care nu și-o poate scoate de pe față. Jubilează când a întărâtat pe cineva, când a criticat pe cineva până l-a făcut să plângă sau până a criticat până a plecat definitiv și a dat demisia, a plecat în alt oraș, jubilează și face lucruri de genul, să spună unui om ceva despre, să vă dau exemplu, la locul de muncă, îi spune unui angajat că un alt angajat l-a vorbit de rău și după aceea îl sună pe celălalt angajat și spune că acest prim angajat l-a vorbit de rău și după aia închide telefonul, își freacă mâinile și zice ce-mi place când se ceartă și sar în gât unii celorlalți. Baza fiind o minciună, pentru că ceea ce a spus acei doi angajați nu are nicio legătură cu adevărul, nu s-a întâmplat în plan practic, dar pentru că trăiește ura, pentru că este sadic, pentru că trebuie să dețină controlul, face lucrul ăsta doar ca să învrăjbească și apoi stă și jubilează, este extrem de fericit, se vede pe toată figura sa că este foarte fericit când face acest lucru. Psihopatul narcisic sau narcisicul malign hărțuiește, umilește, persecută, critică tot timpul. Nu poate fi mulțumit de absolut nimic. Nu are niciun moment în care să se gândească că poate ceea ce face este rău.
tot comportamentul lui e intenționat, este foarte conștientizat. Știe că face rău, dar nu se poate abține. Vede că a făcut rău, îi place, îl face să se simtă în putere și superior. Narcisicul malign este acel narcisic care are și lipsa de empatie, și grandiozitatea, și perversitatea scopului, și șarmul acela superficial, este foarte cuceritor, foarte abil, minte. Uneori este nesăbuit și impulsiv, alteori este foarte calculat și rece. Are toată partea aceasta de lipsa vinovăției, a rușinii, toată partea de infracționalitate ascunsă, manipulativă, manipulează tot timpul pe toată lumea. Nu există o secundă din viața lui în care să fie sincer, nici în cele mai relaxate, ca să zic așa, momente. Pentru că scopul lui este să facă rău. Vedeți, când vorbim despre narcisicul psihopat, narcisicul malign, vorbim despre putere și control într-un mod rău, malign, pervers, manipulativ, machiavelic, invidios. Totul este despre a avea, a poseda, a face rău. Pentru că sadismul presupune această plăcere în a face rău. Sunt inversați polii plăcerii față de normalitate. În normalitate ne face plăcere când ajutăm pe cineva, când primim un feedback pozitiv, când dăm un feedback pozitiv, când facem ceva bun pentru noi și pentru ceilalți. La narcisicul malign, să faci bine nu există. Dacă faci bine, ești prost, ești vândut, n-ai nicio șansă să trăiești și nu ai de ce să trăiești. Faci umbră pământului și ca atare el tot timpul critică și mai mult decât atât. Îți spune un adevăr care nu e adevărat, dar care este dureros, produce șoc, dezechilibru, destabilizare și după aia spune: trebuie să-mi mulțumești, ți-am făcut un bine, o fac pentru binele tău, îți spun că ești jalnic și ești groaznic ca să te ajut să crești. Este o minciună groaznică, teribilă. Abuzul nu poate fi justificat cu adevărul sau cu o intenție bună. Intenția este de a face rău. Intenția este de a chinui, de a produce suferință. Narcisicul psihopat, narcisicul malign, își dorește să fie temut. Își dorește să domine prin frică, prin pedeapsă, prin umilire și jignire, prin hărțuire, prin acuzare, prin critică. Este acel om sau acel șef care se poartă frumos atunci când are nevoie să primească ceva, îi trece instant după ce a primit acel lucru pe care și-l dorea. Pe termen scurt mimează foarte bine empatia, ca de exemplu plânge și se rupe cămașa de pe el de ce suferind este că cineva i-a zis ceva sau a pierdut ceva sau de cele mai multe ori doar este în pericol adică există doar ideea în sine și nu faptul, nu s-a întâmplat. Este foarte agresiv, foarte violent în momentul în care nu primește ceea ce își dorește sau este confruntat cu realitatea, îi se spune adevărul și reacționează foarte violent și el este ok cu suferința și cu agresivitatea. Pentru el este normal să facă lucrurile astea. Toți ceilalți sunt proști, sunt dobitoci și își merită soarta. Toți ceilalți l-au enervat sau i-au pus sub semnul întrebării dominanța și controlul și superioritatea și ca atare merită să fie pedepsiți. Ceilalți l-au nedreptățit prin faptul că nu i s-au supus, l-au jignit, i-au atacat demnitatea și atunci
trebuie retușat tăcere. Este absurd. Dintr-o perspectivă a omului sănătos, normal, toate lucrurile astea sunt ca un film prost, ca un film horror prost editat. Adică te uiți la un om care chiar crede toate astea despre el și culmea ți le cere și ție, te face să te simți ca într-un film, ca într-un basm, care este de groază și nu real. Și de cele mai multe ori victimele pică în capcană prin acest șoc, adică, pe bune, nu poți să fii serios când spui chestiile astea sau când gândești în felul acesta, n-are cum să fie real. Sigur, minți, te prefaci, exagerezi sau, nu știu, doar mă testezi, îmi forțezi limitele să vezi cum reacționezi. Din păcate, în realitate, el crede cu desăvârșire în ceea ce spune, crede că este îndreptățit, crede că merită ca toată lumea să-i se supună, este suficient din cauza antisocialului și a sadismului, suficient de motivat și cu suficient de multă energie încât să se apere agresiv până la capăt. Narcisicul psihopat sau narcisicul malign ucide din furie, din acest puseu de impulsivitate și rana orgolului pe care trebuie să o reducă la tăcere și să elimine sursa, poate din impulsivitate să ucidă. Nu o să-i pară rău, o să zică ok, am scăpat de o problemă, nu mă așteptam la asta, dar una peste alta, e bine că acum sunt liniștit, acum nu mă mai contrazice nimeni, nu mai impune nimeni sub semnul întrebării autoritatea și dominanța, pentru că el este conștient că vrea să domine și să fie peste toată lumea. Ori, dacă nu este impulsiv, este rece și calculat și ajungem la criminali în serie, pentru care binele și plăcerea este tot ce nu e bine și nu este plăcut pentru toți ceilalți oameni. Tocmai de aceea cred că am reușit să conturez destul de clar ce înseamnă un narcisic malign, pentru că, după cum vedeți, mai multe tulburări amestecate între ele, chiar dacă au puncte comune, pentru că narcisicul și psihopatul au în comun această deschidere către experiență, această curiozitate, aruncare cu capul înainte, lipsa de sinceritate, agresivitatea, sadismul, le au în comun. Pentru că narcisicul, deși el este în fantezia îndrăgostirii și acesta este unicul lui scop, el este agresiv, el nu se dă în lături de la a face rău. Nu neapărat își dorește, cum este sadicul și psihopatul, însă face rău în momentul în care are aceste pusei, aceste crize de nervi, își dorește să facă rău, dar își dorește să facă rău ca să recucerească dreptatea din mintea sa, adică să reechilibreze balanța dintre feedback, respectiv realitate, ceea ce primește din realitate, și fantezia sa. Dar nu are neapărat plăcerea de a face rău, ci o face numai când s-a destabilizat, adică amenințarea asupra grandiozității sale este una concretă, să spunem. Pe când psihopatul și sadicul au plăcere din a face rău. Și atunci combinația dintre acestea trei este extrem de periculoasă, pentru că are grandiozitatea de a fi special, unic, extraordinar, are și dorința de a face rău, are și dorința de a fi respectat prin teamă, prin teroare, prin imprevizibilitate. Psihopatul narcisic spune
Ceilalți trebuie niciodată să nu știe la ce se aștepte de la tine. Trebuie întotdeauna să-i surprinzi pe ceilalți. Doar așa domini, doar așa controlezi, doar așa ești peste ei. Că ei tot timpul prin surprindere. Vedeți, partea de narcisic care simte nevoia să se dea în stambă, să arate cât de extraordinar este, să scoată ochii la toată lumea, cât de special și de minunat este el, în combinație cu răutatea psihopatului, îl face să vorbească. Psihopatul de obicei nu vorbește, nu își dezvăluie planurile, gândurile reale, nu își spune ce intenționează să facă sau cum înțelege lucrurile, nu vrea să le explice, el este izolat. Tocmai de aceea vorbeam în edițiile trecute că atunci când este vorba despre a cuceri, cere cât mai multe informații și este calm și este răbdător și cere foarte multe informații despre celălalt, despre victimă, ca să poată să compileze povestea îndrăgostirii exclusiv pe ce zice victima. Personalizează povestea, în timp ce narcisicul are fantezia lui predefinită că atunci când cumpărăm un șablon, și indiferent ce am încercat să desenăm sau să punem acolo, va avea forma aceea. Și atunci narcisicul ia șablonul și îl pune pe victimă și obligă victima să se încadreze în șablon, un fel de patul lui Procust. Pe când psihopatul este extrem de manipulativ și folosește informațiile pe care le primește de la victima sa în defavoarea victimei, împotriva victimei, ca să dețină controlul, ca să rămână ascuns. El nu vorbește. Ori atunci această combinație dintre ei doi îl face pe individ să vorbească, să spună. Se laudă când este critic, când persecută. Ce le-am făcut? Cu 10 minute înainte să se termine programul de muncă, m-am dus și le-am mai dat de muncă pentru încă o oră. Și le-am zis că n-au voie să plece, că dacă pleacă îi pedepsesc. Narcisicul psihopat se laudă că hărțuiește, se laudă că face să sufere. Ia uite ce am făcut. M-am răzbunat, acum i-am arătat eu cine sunt. Vorbește și spune, ca atare poate fi identificat. Depinde cât de mult este combinat narcisicul cu psihopatul, care dintre ele este într-o doză mai mare decât cealaltă. Dacă este narcisicul mai mare, vorbește mai mult. Dacă este psihopatia mai mare, vorbește mai puțin. Dar tot vorbește. Lipsa de empatie este caracteristică la toate acestea trei. Și la narcisic, și la psihopatia de gradul 1 și la psihopatia de gradul 2. Este este un criteriu obligatoriu de identificare și diagnosticare. E adevărat, nu prea vin să facă teste, pentru că, bineînțeles, psihologii sunt niște fraieri, mint, nu interesează decât să fure banii oamenilor și așa mai departe. Întotdeauna judecățile astea și etichetele astea sunt emanate de oameni așa cum le gândesc. Dacă el asta ar face, automat proiectează și pe ceilalți la fel. Și atunci ei nu vin să fie identificați, dar pușcăriile sunt pline de astfel de indivizi și cele mai multe statistici de acolo au fost recoltate, mai ales atunci când li s-a promis că se scurtează pedeapsa dacă vorbesc. Și atunci au vorbit și au oferit informații și uneori chiar le-a plăcut să vorbească. Cu cât este narcisismul mai mare, cu atât îi place să vorbească mai mult. Singurul lucru pe care trebuie să-l faceți este doar să-l lăsați să vorbească, ca să puteți să aflați. Acum, sigur mă veți întreba ce e de făcut cu un astfel de om, mai ales că în multe situații se regăsește într-o poziție de management, este șef peste alți oameni și creează foarte mult stres la locul de muncă și foarte multă hărțuire.
Oamenii sunt stresați, sunt dezechilibrați, sunt presați. Hărțuirea la locul de muncă a început să fie recunoscută în România. Au existat primele cazuri care au fost și au avut câștig în instanță începând cu anul trecut. Da, există posibilitatea să se demonstreze abuzul și hărțuirea la locul de muncă în instanță. Da, există posibilitatea aceasta. Pentru că știu că mulți dintre dumneavoastră își pun astfel de întrebări, trăiesc drame și nu știu ce să facă. Întotdeauna însă aveți în vedere și posibilitatea sau faptul că singura șansă de scăpare este doar să plecați de acolo, pentru că dacă ei n-au fost niciodată altfel, dacă ei sunt formați dizarmonic și în momentul în care prind posturi de management, de conducere, ei se consideră validați, ca și cum în sfârșit le-a fost recunoscută valoarea. N-au niciun interes și nicio capacitate să înțeleagă că ceea ce fac este greșit. N-au niciun motiv să nu mai facă asta. N-au niciun motiv să acorde respect, pentru că nu există o persoană în jurul său, ca atare nimeni nu merită respect. Și atunci, pe o astfel de personalitate, chiar nu poți să speri că se va vindeca sau că va trece sau că va fi mai bine în momentul în care știm ce se întâmplă și înțelegem ce se întâmplă. Trebuie să realizăm că așa stau lucrurile. Oricât ne-am dorit noi, nu facem altceva decât să visăm, la fel cum ei visează că sunt îndreptățiți și noi visăm că o să le treacă. Hai să nu mai visăm și să căutăm soluții în realitate. E adevărat, față de astfel de oameni trebuie doar să pleci, ceea ce înseamnă probabil că va trebui să-ți pierzi domiciliul, familia, locul de muncă și așa mai departe. Pe de altă parte, și banii pe care vei fi obligat sau obligată să-i bagi în tratamente ca să-ți revii și să fii un om sănătos în viața ta și să-ți alegi ceea ce trăiești, e mult mai mult decât să pleci. Pierderea vis-a-vis de el este una care se întâmplă odată, dar viața ta este în fiecare zi. Și cu asta va trebui să trăiești tot restul vieții tale. Atât timp cât nu vrei să ajungi să te dezechilibrezi suficient de tare încât să renunți la realitate, este singurul lucru pe care poți să-l faci pentru sănătatea ta și, dacă există copii, și pentru sănătatea copiilor tăi. Astfel că decizia și alegerea întotdeauna ți aparține, doar că fă o alegere în cunoștință de situație, cu informații, cu o evaluare corectă, ca să știi care sunt șansele și pentru ce te pregătești. Pentru că nicio separare nu este ușoară, dar mai ales când vorbim despre patologie, acolo vorbim despre un război pe viață și pe moarte și trebuie să știi să te aperi. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare rămâneți în echilibru.